Astăzi o să vă prezint o declarație politică. O să vi-o prezint dumneavoastră, că în mod normal trebuia prezentată în Parlament. După cum știți, declarația politică este un instrument la dispoziția parlamentarilor, dar onor majoritatea parlamentară a hotărât să luăm o așa zisă vacanță neregulamentară din punctul meu de vedere în această perioadă. Așa că vin în fața dumneavoastră și prezint această declarație politică, care se intitulează PNL apără Constituția, PSD omoară Constituția, sau cum Liviu Dragnea a devenit, cu ghilimelele de rigoare, spaima Constituției. Sunt câteva aspecte pe care doresc să le evidențiez în sprijinul afirmației din titlul acestei declarații politice, și anume, așa cum bine știți, din primăvara acestui an, PSD-ul a construit și utilizat, în paranteză o să vă transmit comunicatul de presă în maxim 2 ore, un arsenal legislativ cu care s-a străduit să demoleze Constituția din punctul meu de vedere. Iar tartorul acestei acțiuni este președintele PSD, Liviu Dragnea. De ce spun lucrul acesta? Pentru că el a dat startul acțiunii despre care vorbim în această declarație politică, prin promovarea agresivă, după cum bine vă aduceți aminte, a celebrei legi a defăimării. Lege prin care, practic, a urmărit să omoare dreptul constituțional la liberă exprimare. Dacă nu eram noi în Parlament, Partidul Național Liberal, practic, la ora aceasta, pe Facebook mai puteați să postați articole critice numai în măsura în care CNCD-ul era de acord cu acele articole. Altfel, ar fi putut să vă amendeze cu până la 100.000 de lei pentru un astfel de articol. Asta spunea, printre altele, pentru că erau prevederi și mai grave, celebra lege a defăimării a domnului Dragnea, care în prezent este îngropată la Comisia Juridică, probabil în așteptarea unor vremuri mai bune. Să sperăm că ele nu vor veni pentru PSD și să sperăm că legea va fi respinsă așa cum am solicitat. De altfel, dacă tot vă aduceți bine aminte, la momentul acela a fost omorât și votul electronic în Parlament. Exact la momentul acela. De atunci nu a mai fost reluat votul electronic, pentru că a fost necesară o mare diversiune pentru a ieși din groapa de comunicare în care se afundase PSD la momentul respectiv prin legea aceea. Apoi, ulterior, parlamentarii PSD au preluat inițiativa și au continuat atacul cu pensiile speciale ale parlamentarilor. Și de această dată am intervenit. În prima fază am reușit la Curtea Constituțională să declarăm neconstituțională reglementarea respectivă pe procedură. Ea s-a întors însă în Parlament și a fost revotată și adoptată, după cum bine știți. A urmat modificarea legii administrației publice locale și a statutului aleșilor locali, prin care PSD a urmărit menținerea pe funcții a aleșilor condamnați penal cu suspendare, reglementarea asupra căreia am atras atenția că este neconstituțională, așa cum a fost concepută de PSD, lucru dovedit ulterior prin decizia Curții Constituționale. Alt episod, vedeți că din păcate pot enumera foarte multe astfel de episoade în numai câteva luni, a fost cel prin care PSD a mințit aleșii locali, spunându-le că le vor da pensii speciale. Știau de la început că demersul este neconstituțional, iarăși au fost avertizați asupra acestui fapt, nu au crezut și de 2 ori au reușit să obțină, cu ghilimele de rigoare, la Curtea Constituțională un verdict nefavorabil, în sensul în care legea a fost declarată neconstituțională. Acum PSD și Liviu Dragnea continuă să omoare Constituția, promovând acte normative populiste, care sunt adoptate în disprețul dispozițiilor constituționale,
ne referim aici chiar la ultima reglementare privind aprobarea ordonanței 20, despre care am discutat împreună, încălcând dispozițiile articolului 1, articolului 111, articolului 138 din Constituție și este doar o exemplificare, pentru că aș putea să enumăr și alte articole din Constituție care sunt încălcate prin acțiunea legislativă a partidului majoritar. Concluzia care este? Cine nu respectă legea fundamentală, în mod evident, nu respectă nici o lege. Și aici ne referim la PSD. Prin comparație, PNL apără Constituția și respectă celelalte legi. Ca atare, cetățenii trebuie să facă distinția între cele două tipuri de comportament politic și să aleagă, în opinia noastră, comportamentul specific oricărei societăți democratice, cel pe care îl are Partidul Național Liberal